Ți s-a întâmplat și ție să te pregătești o vară întreagă pentru ceva ce a durat 2 minute 23. Testam diferite texturi cu care ne imaginam că s-ar putea vedea. Era prezentă în viețile tuturor în 99. Doar despre asta se vorbea. Eclipsa. Cum sună? Sună a gol dacă nu ai trăit-o și a prea plin dacă ai fost afară ziua, așteptând să se facă beznă. Primul și poate singurul moment trăit de liniște deplină împreună. Țin minte cum a pregătit tata. M-a strâns de mână și mi-a zis să nu plâng. L-a completat mama, spunându-mi să nu-mi fie frică. Fără să înțeleg de ce, mă pregăteam să fiu curajoasă, cum își doreau. Am vrut să crâșnesc din dinți, dar deja începuse. Simțeam. Știam. Era cel mai frumos sentiment. Liniștea. Cu cât se întuneca mai tare, cu atât deveneam mai conștientă de mine, de corpul și de înălțimea mea, de aer, de asfaltul pe care stăteam. Eclipsa dura 2 minute 23 pe cer și un timp ce nu poate fi redus în ticăitul electronic al unui ceas în pieptul meu. În sfârșit trăiam viața pe care mi-o doream. Fix ca în Sailor Moon. Aveam 5 ani și toate episoadele la care mă uitasem până atunci parcă m-au pregătit pentru asta. Heblu. Înainte de fiecare spectacol e la fel. Numai că de data asta eu sunt eclipsa. Când ești eclipsă, trebuie să știi că ce trăiești în interiorul tău ajunge și la cei care te văd în liniștea aia de plină. Bacnota de 2000 de lei exista deja în 99, iar eclipsa totală a durat doar 2 minute 23 pentru noi. Atât a fost paradisul. Atât a durat ca planeta să fie în liniște împreună și în pace mondială. Niciun câine nu a lătrat și nici n-a mușcat. Nici o pasăre nu a cântat și nici n-a zburat. Nimeni nu a murit în niciun accident, în niciun atac, jaf, nicio calamitate. 21 decembrie 2020. Conjuncția Jupiter-Saturn. Aleg să-l văd live pe YouTube. Nu mă uit pe geam, nu cobor. Cât durează să te pregătești pentru ceva care durează doar 2 minute 23?